azi este Crăciunul! Da! Așa că am făcut un videoclip. Haideți să mergem, uităm că coșul ăsta albastru, o să vedem ce este în el. Haide, Eric, hai! Da. Deci ce să prezentăm? O, arată bine! O bibliotecă, un pat și atât? Nu prea e mare lucru în casa asta, dar o să vedeți și cum e în celelalte case, nu-i așa, David? Da, e ca pe unele, o să fie mult mai mișto. Da. O să avem o surpriză la final. Da. Hai. Eu zic să mergem în asta, care e ca pe unele, ce poate fi aici? Uite pe aici. Nu pe aici. Doamne. Pe aici. Doamne. Ce? Pe aici. Doamne. Ce tot? Pe aici. Doamne. Bă! Pe aici. Doamne. Dar deci abonaților nu știu, dar noi nu știu. Mai bine pe sub pământ. Hai, nu, uite pe aici. Nu. Bă, ce la nu eram aici. Nici pe aici apa, e pe aici. Mamă. Ce ai? Nimic, ca doar scurcări și atât. Așa, bat, da, atâta ne-am pierdut. Da. Permis, da. Mamă, așa. Deci acum... Acum, marea surpriză! Aproape marea surpriză, dar hai să vedem ce a făcut Eric. Aici nimic, dar uitați, aici o scară. Nu mai bine vrei pe survival. Ba nu. Hai pe survival. Nu trebuie să vedeți. Oricum n-au văzut abonații, au văzut o milisecundă. Trebuie să dai tu pe survival. Da. De jos. O să vă arăt în 3, 2, 1 și... Animale. Ce? A scăpat o capră! Mă, ce? Au! Cine m-a bătut? Uite o oaie, un cal. Așa, ce faci voi cu calul? Au. Acum, Aici sunt capre care au plecat. Aici este ferma mea de animal. Ce? Așa, stați. Nu puteți să intrați dacă n-ați dat like și subscribe. Și ce ori ai uitat? Dar nu putem să arătăm ce a făcut David dacă nu dați like, subscribe și share. Și altfel nici nu mai pot să mă ridic. Dai că pe bune. Da, vă rog. Au dat, gata. Haide. Mama, surpriză ce-a făcut eu. Wow! Uitați! Wow! Dar voi vă întrebați, dar Winner Boy, nu e tot cadoul tău? Nu! Arată-le, David. Da, uitați, e roșu și aici. Joacă-mă! Da, n-avem un grătar. Au! Pentru asta... Ai dat pe creativ. Da. Nu mai mă bați. Nu te mai bat. Așa, deci... Cred că cât timp am filmat? 4 minute. 4 minute, păi e destul ca să mai facem ceva, dar oare Da. ce? Adică... Ce ziceți de acadele? Da, cădere! Eu fac acadele. Tu faci o acadea, eu fac una, bine? Da, facem cu mai multe culori. Da. Eu o să fac una cu roșu, să știi. Păi atunci o fac cu verde. Ați mai văzut acadea cu verde, dar acum uite că vedeți. Ce să vadă cu verde? Cred că aici
fac eu acadeaua. A, bine. O să o fac pe aici, uite aici. Bup, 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 bup. Nu așa se face cu acadeaua. Ba da, așa se face una de Crăciun. Hai bine. Eu o fac altcum, nu. Așa se face una originală, David. Nu prea arată ca în realitate. Nu e așa, David? Nu prea seamănă cu realitatea. Știi de ce? De ce? Pentru că Minecraft-ul nu e ca în realitate. Da. A, gata, acum arată mai bine a realitate. Acadeaua Dacă asta. vă place surpriza de la mine, neapărat trebuie să dați. Ce ai făcut? Na, ce acadea e asta? Și dacă n-ați dat până acum, adică pe bune, ce poți să faci dacă n-ai dat până acum? Pe bune, asta e grav. Da. Sunt la poliția like-ului. Da, sau la poliția share-ului mai bine. Că share e cea mai mare regulă, să știi. Ba nu, subscribe-ul. Da, și subscribe, dar și share. Nu? Six, seven to the Merry Christmas. Six, seven to the Merry Christmas. Ce? Six, seven to the Merry Christmas. Da, David. Nu. Știi că acum pe Google, dacă cauți 6-7, o să-ți apară 6 de 6-7. Da, o să și se clatină. Da, cred că ați văzut și voi short-uri de aseară abonaților. Sau dacă nu l-ați văzut, încercați pe Google. Da, dacă nu ați văzut, încercați, că va și fi funny, nu-i așa? Acadeaua ta e dita mea acadeaua pe lângă a mea. Acum zici, că-i fain. Da. Da. Eu acum o să fac o acadea galbenă. Stai seama că am zis că fac un verde, Eric. Da, eu am făcut roșie. Că trebuie să fie de toate culorile. Nu chiar toate, doar cele care semnifică Crăciunul, nu-i așa? Adică alb, roșu, verde. Ce faci aici? Că aici fac eu. Aici o fac tocmai cadou, Eric. Tu faci dita mea cadeaua, din ce văd. Dați subscribe și share dacă vi se pare că David face dita mea cadeaua. Da. Ce ți se pare dita mea cadeaua, David? Normal. Da, chiar. Cine nu spune că este așa dita... Mai cadou minte rău de tot. Da. Bu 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 bu
Vrei să cântăm un cântec care nu a mai fost cântat de mult, David? Care? La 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 lava, ci chicken, stick. Lava chicken. Ce? Schimb meciul. Nu așa că este înaltă și la mine? Da, doar că nu e la fel de lată ca la mine. Da, ta este mai David. Da? A mea e mai înaltă. Da, dar a mea e mai lată. Da, ta e mai dată asta. Nu e. Vine noaptea, dar nu e nicio problemă. Mhm. Eu am terminat. N-am luat bine. Na, nu știu cum să fac să arate bine. N-am făcut ceva bine. Stai un pic, așteptați abonă. 11 minute de episod. Deja 11 minute? Da, dar e bine, suntem legeri. Da, suntem legeri rău de tot. Da. Am terminat și eu acadeaua. Încă am terminat-o și eu. Da, bine, asta nu arată calea. Care? Asta, nu arată. La mine? Aici... Nu, la mine. Aici, când noi că sus arată, dar aici numerul... Da. Sau, și dacă numerul și numerul și nu știu. Da. Ia, fiți atenți, vă fac aici scriu. Da. Și că bine. Ai David? S-a urcat pe Ianjenul pe acadeaua ta și a murit când a sărit. Dar acum încă mai sunt zombiul a luat foc. Cam ai terminat, David? Cam acesta a fost clipul. Dați like, subscribe și share. Și Crăciun fericit tuturor! Spune și tu, David. Crăciun fericit! Da, la revedere!